Dane nou mixtape, o nouă poveste, o poveste reală, o ardă vrăjeală. E real tot ce zic, ia ascultă un pic. Totul s-a sfârșit exact acolo unde a început orașul Orșova, strada Dirna, zona sud. Povestea unui puști al cărui nume nu l-am reținut, nu de alta, dar e mai mic decât mine cu mult. Era un puști cu minte, chiar nu aducea belele. Nu se lua după ceilalți puși să fure pentru lobele. El n-avea impresii, nu se lăuda care spate. Nu se dădea șmecher cu haine de firmă combinate. Era chiar la locul lui, îl vedeam des la teren. Dar ideea e că de acum sigur nu o să-l mai vedem. Gata cu joaca, zâmbetul i s-a stins. Motivul? Mai că s-a asasin ucis. Puștii minții de toată lumea că mama e plecată, dar el e conștient că nu o să o mai vadă niciodată. Nu crede în povești, puștii știe ce s-a întâmplat. Mama a luat bătaie de la tati și s-a spânzurat. Acum e singur, nu știe încotro se îndreaptă, dar știe sigur că viața asta nu-i dreaptă. Acum stă și plânge uitându-se la pozele din ramă. Un puști rămas singur, e normal să-i fie teamă. Dacă faci liniște îl poți auzi suspinând și plângând după ce